love me. Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake. Salutare toată lumea, sunt Barba Albă și astăzi bine v-am găsit la un episod de Bedwars de pe acest canal. După cum vedeți, suntem deja în meci. Pentru că am intrat în meci și mi-a plăcut mapa și m-am gândit să o filmez. Și cu ocazia asta filmez și episodul de azi. Ați văzut că m-am ținut să postez 2 episoade pe zi. V-am spus că o să postez 2 episoade pe zi. De acum ăsta va fi programul. Un episod la 11 și celălalt la 4 sau 4 jumate. În timp, cât timp durează să uploadeze videoclipuri, dar undeva la 4 jumate, acolo o să fie postat al doilea episod. Luăm frumos o săbiuță. O săbiuță am vrut să zic. Așa. Ok, încet, încet. Aș vrea să joc, cred că am spus și în episodul de ieri că aș vrea să joc Storm 3 sau 4, dar nu știu dacă ați vrea voi să-l filmez, că eu aș face serie cu Storm 3 sau 4, depinde acum pe care pot să mi-l iau, dar aș putea să-l piratez, dar ar fi, înțelegeți voi. Nu știu dacă o să meargă controllerul pe la piratat, că am mai avut de ăsta piratat și n-am mers controllerul. Și pe el îl citește, pe alte jocuri, dar fix pe Storm 3 nu-l citește, puțin cam logic. Dar voi încerca. Jocul e puțin cam vechi, undeva 2014 știu, sau 16, nu știu sigur. Dar 4 aș vrea cel mai mult să-l joc, că e cu DLC-ul ăla, cu Boruto. Dar nu știu dacă o să pot să-l cumpăr. Dacă nu pot să-l cumpăr, îl piratez. Nu trebuie ce a fost chestia aia. Bă, eu filmez. M-am speriat, credeam că nu filmez. Protecție sau Sharvers. Stau să-mi pun și o armură. Hai să-mi pun și o armură. Ce fac cu cadourile astea, că nu înțeleg. Nici nu pot să-i dau drop. Voi băga golden chest și mă voi baza să mă duc pe centru, să iau niște emeralde, poate pun niște obsidian. Că dacă pun obsidian o să câștig meciul. Sper. Asta e... Cine e asta? E Aqua, ai distrus Aqua. Sper să nu mă arunce unul, dar nu are cum, doar dacă și arc. Da, mai sigur aici dacă faci poduri. Nu e exact ca pe Skywars. Roșu deja, aolo, pa. Eu să mă bag acolo la protecție de diamant pe el. N-ai să vezi, ăla vine pe mine sigur. Să-mi pun și o protecție, să-mi iau o armură repede. Ăla o să vină pe mine. Va. Ce vrei să faci, mai zi? O să mă bată sigur asta. Uitați și cum dă. Da. Dar dădea ciudat. Dădea chiar ciudat. Ori mă prinseseră în combo, dar n-avea cum să mă prind în combo la faza aia, că nu eram chiar așa. A căzut prostul. Mă scuzați. Nu înțeleg cum m-a bătut la faza aia acolo, că doar aveam... Nu eram la aceeași înălțime cu el, ce-i drept, dar... Mă prinseseră că am murit în combo, asta zic. Unde-i sabia de gold? Gold, auzi, piatră, că n-am bani. Așa. Ăsta roșu o să vrea să mă omoare sigur. O mir cum de n-am căzut la faza aia, că e ceva normal pentru mine să cad în chestii de genul. Nimă la el cum vine. Stai mă acolo. Cuțurău.
Ăștia steameri? A, nu sunt steameri. Oh, fuck, ăla cum o să-mi spargă mie patul. Mamă, ce prost sunt. Ok, măcar mă duce mai rapid acasă. Dacă o să-l omor acum pe ăsta. Da, nu cred că vine. Ai că nu vine la mine. A, da, mi-a spart patul că nu înțeleg. Dar ce să-i faci, mă, lui ăsta? Pleacă-mă de aici. Ce ești? Ai diamond pe tine și sabie de iron sau ce ai avea tu. Normal că mă bați. Pleacă, firan, mă, tal naibii. Normal. Normal. A, uite-ți cât ce urât dă. Dă prea urât, pe bune acum. Dă prea urât. Dă o naibii de treabă. Dar era și... Nu, full diamond nu era, dar avea și diamond pe el și parcă dădea prea urât. O să-mi pun mai multe chestii pe pat. Sper doar să nu vă plictisesc. Calitatea la filmare sper că s-a mai îmbunătățit, că am mai schimbat niște setări pe aici și sper că arată mai bine acum, nu știu. Cred că arată mult mai bine. Să-mi iau niște... O de asta și de asta ca să pot să-mi iau stupatul să-l fac frumos. Că e mai important patul, ce-i drept. Uitați, ăsta deja vine pe mine. A căzut frerica. Dacă nu mă grăbeam acolo, cred că spărgea patul. Așa, ok. Să-mi iau și o sabie. Mă, am lag. Nu știu, pare că am lag. Aha. A căzut și el sau mi s-a părut? A, nu, el n-a căzut. Are TNT. Ah, fuck. Nu înțeleg pe ăștia cum dau așa, mă. Nu i-am auzit niciodată cum dau așa de ciudată în mine. Eu dau în ei, nu reușesc să-i prind în combo și ei mă prind pe mine în combo. Și problema nu-i de jitter click, că v-am mai spus că am 9 click-uri pe secundă. Și dacă vreți vă și arăt. Aici. Ok, frumos. Bam. Ce-mi place culoarea asta? E un mov așa, mai mult roz bombon. Frumoasă. Ok, și o să mă bazez să mă duc pe... Mi-au niște emeralde să-mi pun obsidian. Ok, vreau să încerc să-i spar patul tipului. Tipul și la stupă. Da, sper să-l bat.
El am spart. Să văd dacă pot să-l arunc în voi măcar. Că de bătut și-a luat armură de... Nu și-a luat armură. Dar și-a luat sabie. Ai mă, că-l prinsesărăm un combo. Cum îmi mai dădea? Ok. Mi-au repede o sabie. Că nenea asta o să vină sigur pe mine. Eu în locul lui n-ar fi stat pe insulă și aș fi plecat în centru. Ar fi fost cea mai bună alegere, vă spun eu. Ok, se duce la diamante, să-l iau pe la spate. N-ai leg de scăpare, băi, tată. Pa! Să pun și un sharpness. L-am bătut. Vedeți, v-am spus că pot și eu să fac PvP. Acum să-mi pun și niște chestii pe pat. Așa, ok, le-am pe toate în Ender Chest. Sper să câștig meciul ăsta. Așa, frumos, le iau pase de aici, le iau și pase din Ender Chest. Diamantele și gold și așa, mi-ajung astea. Pun sharpness că e ok să pui sharpness. Iau armură, e ok să ai armură. Mă uit un TNT cumva aici la mine. Bă, dar ce faci, mă, tu vrei să vii la mine? Păi de acum suntem dușmani, frate. Da, mai trăiești măcar? Da. Ok, o să-i spar patul. Dar dacă are obsidian, nu o să pot să-l sparg. Ok, am spart patul. Cum a bătut mă la faza aia? Nu înțeleg. Faza aia a fost prea ciudată să mă bată. Ok, ce-a fost cu fireball-ul ăla, că nu m-a atins. Bă, frate, vine și te bate verdele, tu ce faci? Dar Skybase, pe bune, altceva n-ai avut și tu un cap mai bun decât Skybase? Lasă Skybase, mane. Ei, nu mă duc mi-am un arc acum, vezi ce-ți fac. Unde-i Ender Chest-ul ăla? Uite-l aici. Și dacă mă ajunge să-mi iau un arc. Nu mai ajunge, să-mi iau gold. Ce faci? De ce vii pe mine? Zi, de ce vii pe mine? Cum de n-am murit, mă? Mi-a spart patul, ok. Eram sigur. De ce fugi acum? Măcar omoară, mă, ha. Nu suport playerii ca tine. Nu mai sparge blocurile. Da, m-a bătut. Am 14 minute de filmat. Deci cam atât pentru acest episod. Eu am fost Barbalbu și ne vom vedea data viitoare.